noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău. Astăzi, de ziua națională, la Bistrița, avem un grup de copilași care își petrec vacanța la St. George's Bay, la tabăra din St. George's Bay. Sunt copii români, vorbitori de limbă română, pentru că nu e suficient să fii român pentru a fi și vorbitor de limbă română, din țările din jur, dar și din țări din Europa. Sper să vă simțiți bine și sper să plecați și mai români decât ați venit. Preacucenici părinți, onorate oficialități, domnule comandant, domnilor comandanți, domnilor ofițeri, subofițeri, doamnelor și domnilor stimați participanți, Constituția României, în articolul 12, statuiază simbolurile naționale. Drapelul național, ziua națională, 1 decembrie, imnul național, Deșteaptă-te române, stema și sigiliul statului. Sărbătorirea zilei imnului național la Bistrița are o semnificație deosebită, pentru că autorul versurilor, poetul Andrei Mureșanu, s-a născut la Bistrița în 16 noiembrie 1816. Încă de la debut, poemul Un răsunet, în revista Foaie pentru minte, inimă și literatură din Brașov, a fost un strigăt de luptă, de curaj, de mobilizare al românilor. A devenit imnul Revoluției Românilor de la 1848, prin așezarea pe linia melodică compusă de Anton Pan. De atunci, imnul Deșteaptă-te române a fost cântat de fiecare dată când românii au fost nevoiți să pună mâna pe armă sau să ia atitudine. În timpul războiului pentru independență din 1877-1878, în timpul războiului pentru întrecirea neamului, în al doilea război mondial, a fost cântat în 1986 la Brașov, acolo de fapt unde a fost publicat pentru prima dată poemul Un răsunet. Să nu uităm, Andrei Mureșanu a trăit cea mai mare parte a vieții în Brașov, dar a fost totodată imnul revoluționarilor în 1989. Este un cântec iubit de românii din țară și de românii din mult prea marea diasporă românească. Ne iubim simbolurile naționale, ne respectăm simbolurile naționale, pentru că astfel ne arătăm atașamentul față de țară și față de poporul român. La mulți ani România, la mulți ani români din Bistrița, oraș al imnului național. De brai, din doine și balade, se întorc daci azi. Avem un gran și o țară, avem un farnic neam. Bogdan Mihai convine, un Cuza și un Ștefan. Și mama Stanca te-a ținut un an la sânt. Nu uita că ești român, nu uita că ești
ești Rome, că tatăl tău și mama ta, bunicul și bunica ta te-au învățat dintotdeauna să fii bun. Noi suntem români, noi suntem aici în veci stăpâni. Noi suntem români, noi suntem români, noi suntem aici în veci stăpâni. A sosit ziua dreptății, ziua sfântă de România firește. Noi suntem români, noi suntem români, noi suntem aici în veci stăpâni. Suflă de mândrie că ești fiu de Românie. Noi suntem români, noi suntem români, noi suntem aici în veci stăpâni. Și pentru pământ